Baciu George făcea autostop. Lângă el o dubiță de asta încărcată până la refuz, cu tot felul de marfă și de ghetete. Și omul stă așa lângă mașină și așteaptă. Și vine șoferul. Zice, domnule, rogu-te, nu mă duce pe mine ea acolo până în oraș. Auzi, bade, eu nu car oameni și nu duc autostopiști. Eu am de lucru, ea mi-e plină mașina și mi... Și Baciu George, nu te supăra, că găsesc eu, dau la unul 200 de euro și mă duce. 200, dar pe dai dumneata? Auzi, la mine banii și îl ia în mașină și mări. Cum mereu așa, zice Baciu George. Ai, zice, mă, da, bun ar fi o țigară, nu mă servește pe mine cu o țigară. Bine, am ți-o dat și țigări, bade, sigur că am te duc, ți-o dat și țigări. No, nu te supăra. Eu ruga să oprești școala, păi de 100 de euro mi-e cumpărat țigări. A, păi dai atâta dumneata, ai, băi, omule, noi dă asta o țigară, gata țigara moșul și să tinge așa o leacă și adorme, ațipește. Și când se trezește un dărab de pulă sculat la moș, ai, mă zice, și bine ar mere o muia, mă zice. Dar auzi, dumneata, cât dai așa e pentru... Auzi, 200-300 de euro la mine pentru plăcerea asta, nici nu să... A, pe de nou, se apucă ăsta și face lucru. Când ajung la destinație, coboră, Baciu George din mașină și zice... No, zice, măi fecior, să-ți pui orice. Neam de neamul meu nu rămas așa de tur cum ți-am rămas eu ție, mă. Ion și cu Gheorfi, vecini de ani de zile, de 30 de ani, și-au muncit câmp împreună, și-au crescut copii împreună. Nici măcar un gard nu exista între gospodăriile lor. Și într-o zi, întorcându-se de la muncă, de la câmp, au intrat până la crâșma satului să bea câte una mică, câte o ștoampă, cum le plăcea lor să zică. Și după nenumărate ștompe, ajung la faza toasturi. Și zice Gheorfi, Ioni, acum se bea pentru morghit. Zice Ion, bine mă, bem pentru morghit, la noroc, trească morghit și dau pe gât. Ion, Gheorfi, amu, bem pentru măria mea, clar? Pentru Mario bei, că fate bune. No, servus pentru Mario. Gheorfi, din ce în ce mai beat. Ioni, acum se bei pentru Petufi Șandur. Bine măi, Gheorfi, dacă zici tu bem și pentru Petufi Șandur, nu n-o rog trească Petufi Șandur. Și rop. Ion, ca zidu. Gheorfi, amu bem pentru Avram Iancu, mă. Gheorfi, eu pentru Avram Iancu nu bei. Ce-ai zis, măi, pulă? Pus că pentru Avram Iancu nu bei, nu. Adică, mă, eu am băut pentru Petru Fișandor. Și tu nu bei, mă, pentru creișorul munților fudă ce se te fudă. Pus că nu bei, nu. Mă, eu te mai întreb o dată, mă. Bei, mă, nu bei, mă, pentru Avram Iancu. Spus că nu bei, nu. Nu bei. No, bine, mă, atunci Petru Fișandor înapoi. Me for them the whole of life.